Tanter dovedește că rigorozitatea matematicii și precizia ingineriei se pot îmbina perfect cu sensibilitatea poeziei și talentul actoricesc. În fața dumneavoastră astăzi interpretă poezia Floarea Albastră, doamna Tatiana Goia. Nu se aude. Îți voi interpreta pentru dumneavoastră poezia Floarea Albastră. Mai aproape, Tatiana. Iar te-ai cufundat în stele și în nopți și în ceruri înalte, de nu mai uita în carte sufletul vieții mele. În zadar râuri în soare rămădește-n ta gândire și gândirea, sile și întunecata mare. Iranele învechite urcă în cer râfâuri mare. Nu cântam pe bărbare fericirea ta, iubite. Astfel ți se ridica, dulce, netezindu-mi părul. I-a spus adevărul. L-am râs, n-am zis nimica. Hai cu verdeață unde soare plâng în vale, stânca stă să se prevale în prăpastia măreață. Și acolo, în de pădure, lângă balta cea senină și sub prestia cea lină, vom ședa în foi de mure. Și îi spune atunci povești și minciuni cu a guriță. Eu, un fel de romaniță pe cel care mă iubești. Și de-a soarele căldură voi fi roșie ca mărul, voi desface deaul părul să te ascult cu dânsul gura. Te-mi dă o sărutare nimeni lumea să știe cât va fi sub pălărie. Și apoi cine treaba are? Când în grân s-ar fi ivit luna noaptea cea de vară, mi ținea de sub soară, te ținea de pe după gât, pe care învolți de frunze, aducând spre sat în vale, munda, sărutări pe care dulci ca florile ascunse. Și sosind al puții prag, vom vorbi în întunecime. Deja noastră n-ai bun nimeni. Cui ce-i pasă că mi-ești drag? Încă o gură și dispare. Ca un stâlp pe o stană în lună. Ce frumoasă! Ce nebună e albastra în dulce floare! Și te-ai dus, voi ce minune! Și-a murit iubirea noastră. Floarea albastră, floarea albastră, totuși este tristă. Wow!